Bună ziua! Sper ca ce am început mai în vară să fie de bun augur și să reușim să aducem în fața dumneavoastră un proiect și o istorie pe care aceste meleaguri rămoșii noștri au scris. Doresc succes celor care se ocupă în mod direct, sunt convins că și dumneavoastră veți bucura de succesul acesta. La mulți ani! Mulțumim, domnul președinte! Domnul primar, Mircea Hava. Eu vreau față. Bună ziua! Mă bucur că proiectul a prins roade și suntem aici. De fapt, orice lucru pe care l-am început și vorbesc de această zonă a prins roade. Indiferent de toate opreliștile, e bine că în Alba Iulia sunt oameni deosebiți care pot să facă lucruri deosebite. Mă amintesc că acum o lună, două, trei, acum 2 luni, v-am promis ceva. V-am promis că o să vă aduc o plană de urs și cum mă țin tot timpul de promisiuni, chiar dacă nu în termen le fac, am adus-o. Ia că am căzut limba, dar eu lipiți voi cu super, includeți mă plana. Deci, pentru legionari și niște plăni de mistreți. Acum nu mă întrebați dacă le-am vânat eu, dacă vreți să știți, le-am vânat cu sulița. Asta ca să fie adevărul adevărat. Sunt pentru voi, ca să arătați așa cum trebuie. Mă bucur că păstrați tradiția și vă spun la toți sărbători fericite, Crăciun fericit și la mulți ani. Mulțumim! Iată că recuzita gărzii se completează, dar lista donațiilor rămâne deschisă. Înainte de a da drumul tablei,